Bine v-am regăsit în partea a doua a planului de marketing Shopping Center Network, sistemul binar și cariera SCNet. Am reținut din prima parte că între Shopping Center Network și cele două entități, clientul permanent și partenerul comercial, există o intermediere în urma căreia toate cele trei părți au de câștigat. Clientul permanent primește un card de reduceri care are aferent un ID, un nume și un număr de identificare. În condițiile în care clientul permanent va hotărî să cumpere la oricare dintre partenerii noștri comerciali, acesta va da acel ID, partenerul comercial îi va înregistra cumpărătura și ID-ul și automat acest lucru se va înregistra și la SCNet. Să presupunem că un discount mediu de 10% a fost negociat între SCNet și partenerul comercial și să vedem ce avem de câștigat și cum se împart procentele și veniturile. Din cei 10%, maxim 1% își va opri Shopping Center Network pentru administrare. De ce spun maxim? Pentru că dacă procentul negociat este de 4 sau sub 4%, Shopping Center Network administrează gratuit. Încă un procent de 1% vine la clientul permanent care a făcut cumpărătura și este prima formă de venit, restituirea directă. 2% se distribuie în mod egal, câte 0,5%, la cele 4 persoane care au contribuit la înscrierea acestui client permanent în structura SCNet. În aceeași logică, și clientul permanent beneficiază de câte 0,5% de la toți cei care sunt înscriși sub el pe 4 niveluri în adâncime. Și înseamnă că am vorbit deja și despre a doua formă de venit, restituirea indirectă. Astfel, din 10%, discountul total, scăzând 4%, mai rămân 6%, care am spus că se direcționează într-un cont de acumulare sau, mai simplu, puteți să-i spuneți pușculiță. De fiecare dată când dumneavoastră veți face cumpărături, în această pușculiță se vor strânge o medie de 6% din cumpărăturile dumneavoastră. Până când? Până în momentul în care veți aduna 220 de lei. În acest moment ia naștere o poziție, a nu se confunda cu locul dumneavoastră în structura multilevel marketing, ci aici trebuie să înțelegeți că sunt banii dumneavoastră. Un set de 220 de lei. Și această poziție își va ocupa un loc în sistemul binar. Ce înseamnă acest sistem binar? De fiecare poziție care se naște în întreaga matrice națională sau întregul sistem binar național, de fiecare poziție se pot lega alte două poziții. Și tot așa, de fiecare poziție încă două. Astfel că de fiecare poziție se nasc două ramuri, ramura 1 și ramura 2. Dumneavoastră ați făcut cumpărături în urma cărora a luat naștere prima dumneavoastră poziție, dar am stabilit că aveți în structură oameni care și ei vor face cumpărături. Și aveți și deasupra dumneavoastră oameni care au făcut cumpărături înaintea dumneavoastră și cărora li s-au născut și lor astfel de poziții. Poziția dumneavoastră se va lega în această matrice binară de prima poziție pe care o vă întâlni născută în sistemul binar. Dar mai puțin vă interesează pe dumneavoastră unde se plasează poziția dumneavoastră, ci cel mai mult vă interesează unde se vor plasa pozițiile celor din structura dumneavoastră. În ordinea în care se vor naște, aceste poziții ale celor din structura dumneavoastră se vor așeza pe cele două ramuri, una sus, una jos. Odată plasate aceste poziții, și lor li se deschid mai departe alte două ramuri. Și astfel, următoarele poziții ce vor lua naștere în structura dumneavoastră se vor putea plasa ori sus,
ori jos, la coadă, după pozițiile nou apărute. În momentul în care dumneavoastră ați realizat prima paritate sau prima suprapunere, cum îi spunem noi, la două poziții sus și două poziții jos, două poziții pe ramura 1 și două poziții pe ramura 2, primiți și primii bani din acest sistem binar, 44 de lei. Oamenii continuă să cumpere, li se adună în conturile lor de acumulare bani pentru formarea altor poziții, se vor naște deci noi și noi poziții, se vor plasa pe cele două ramuri ale dumneavoastră, ramura 1 și ramura 2, și pentru dumneavoastră vor apărea la un moment dat 4 poziții sus și 4 poziții jos, a doua suprapunere, moment în care veți mai câștiga încă 66 de lei. Dar dumneavoastră aveți oameni mulți la dumneavoastră în structură, pe toate nivelurile, oameni de la care vor apărea poziții în structura dumneavoastră și iată că la 8 cu 8 mai primiți încă 88 de lei, la 14 cu 14 încă 110 lei, la 18 cu 18 încă 132 de lei și la 24 cu 24 încă 176 de lei. În total 616 lei, adică de 3 ori mai mult decât ați strâns dumneavoastră în acea pușculiță. Acesta este al treilea tip de venit, a treia formă de venit, banii cash din suprapunere, 616 lei. Dar poziția dumneavoastră încă vă mai aduce profit până când? Până la 30 cu 30, moment în care noi spunem că poziția dumneavoastră s-a maturizat și a încheiat activitatea de profit, dar între timp dumneavoastră v-a generat a patra și a cincea formă de venit. A patra sunt banii sub formă de cupon sau voucher de cumpărături, 1584 de lei, și a cincea o veți vedea imediat, e vorba de poziții bonus cadou pe care le veți primi. În total 616 și cu 1584, 2200 de lei și iată că dumneavoastră ați câștigat de 10 ori mai mult decât ceea ce ați lăsat la un moment dat să se strângă în acea poșculiță. Și atunci cum ar fi fost mai bine să primiți acești 6% lângă cei 1% ca restituire directă imediat și să-i cheltuiți imediat, că ar fi fost firimituri, sau să îi agonisim, să spunem așa, în această pușculiță, în acest cont de acumulare până se strâng 220, după care automat să intre într-un sistem de profit și să vă genereze 1000% profit. Am spus că până la maturizarea acestei poziții mai primiți și alte poziții ca bonus, care v-ar fi costat, dacă erau acumulate de către dumneavoastră, 220 de lei, așa vi le generează sistemul automat în felul următor. La 4 cu 4, o poziție bonus națională pe care o plasează sistemul aleator unde dorește el în matricea națională. La 8 cu 8, o poziție bonus personală pe care vă plasați dumneavoastră unde veți considera că este mai util să vă dezvoltați structura. La 14 cu 14 veți primi o poziție bonus cadou internațională, unde vă fixează calculatorul undeva într-o țară parteneră SCNet, așa cum și dumneavoastră veți putea primi din alte țări în structura dumneavoastră. La 18 cu 18 mai primiți încă o poziție bonus personală, din care din nou o puteți plasa unde veți dori dumneavoastră, și la 30 cu 30 primiți ultima poziție bonus cadou, dar această poziție valorează de 3 ori mai mult decât cea din sistemul în care am vorbit până acum, pentru că se referă la o clasă economică superioară, clasa economică 2. Tot ce am vorbit până acum este în clasa economică 1. Poziția aceasta pe care o primiți acum cadou vă deschide o altă matrice națională în clasa economică 2. Sunt 6 matrice naționale în total,
clasa economică 1, 2, 3, 4, 5 și 6. Vedeți aici detalii despre fiecare clasă economică. În clasa economică 1 o poziție ar fi valorat 50 de euro, deci 220 de RON. Cu cât crește clasa economică, valoarea unei poziții crește în principiu de 3 ori mai mult, până la clasa economică 6, când o poziție valorează 7200 de euro. Bineînțeles, și bonusurile sunt direct proporționale cu valoarea poziției respective. Dacă în clasa economică 1 o poziție se maturizează la 30 cu 30 și primim bonus o altă poziție în clasa economică 2, la clasa economică 2 această poziție se maturizează tot la 30 cu 30 și primim bonus cadou o poziție în clasa economică 3, la clasa economică 3 această poziție se maturizează la 24 cu 24 și primim bonus o poziție în clasa economică 4. În clasa economică 4 și 5 la fel, primim bonus în clasa economică 5 o poziție bonus în clasa economică 6 și la sfârșitul maturizării poziției din clasa economică 6, adică la 18 cu 18, pentru că nu mai avem în ce clasă economică să mai primim superioară poziție, vom primi 36 de poziții din nou în clasa economică 1 și reluăm acest ciclu, dar de 36 de ori mai benefic, să spun așa. Acesta a fost sistemul binar, sistem din care am învățat încă 3 forme de venit. Banii cash din suprapuneri, banii voucher din suprapuneri, bani cu care putem să cumpărăm la orice partener comercial și pozițiile bonus cadou. În cele ce urmează trecem la partea a doua, cariera SCNet. În sistemul de carieră, ca să putem contabiliza mai bine ascensiunea noastră, am introdus o unitate de măsură care înseamnă în felul următor. Pentru fiecare poziție ce va lua naștere în structura noastră, vom primi un punct. Adică, de câte ori se vor strânge 220 de lei de la unul dintre colaboratorii noștri, direcți sau indirecți, acea poziție va valora un punct. Dacă este dintr-o clasă economică superioară, acea poziție va valora mai mult. Vedeți aici că începe o poziție la 50 de euro, se termină la 7200 de euro. Atunci, evident că și punctele vor fi direct proporționale cu valoarea poziției. Și atunci, în clasa economică o poziție egal 1 punct, în clasa economică 2 o poziție egal 3 puncte, până la clasa economică 6, când o poziție valorează 180 de puncte. Să recapitulăm cum se formează structurile. Vă aduceți aminte că am vorbit de cele 8 persoane pe care dumneavoastră ați reușit să le înregistrați în structură. Aceste persoane se numesc direcții dumneavoastră. Toate punctele pe care le vor realiza aceste persoane, deci toate pozițiile care se vor forma de la aceste persoane, pentru dumneavoastră vă vor genera puncte directe. Toate celelalte persoane, de la nivelul 2 în jos, și de data asta atenție, nu doar pe 4 niveluri, pe adâncime nelimitată, vor fi pentru dumneavoastră indirecții dumneavoastră și toate pozițiile care li se vor forma vă vor genera pentru dumneavoastră puncte indirecte. Deci, în concluzie, veți avea din structura dumneavoastră puncte directe de la cei înscriși de dumneavoastră și puncte indirecte de la cei înscriși dumneavoastră. În sistemul de carieră, când ne înscriem fiecare și suntem la început, suntem un simplu client permanent. Moment în care nu a avut nimeni pretenție de la noi să fie acumulat anumite puncte. În schimb, ca să urcăm în carieră, trebuie să acumulăm puncte. Vom ajunge pe nivelul 2 de carieră, ca și consultant, când am totalizat din structura noastră
300 de puncte, din care 50 de puncte directe. Nivelul 3 de carieră, lider de echipă, ne trebuiesc 1000 de puncte în total, din care 100 ale direcțiilor noștri. Nivelul 4 de carieră îl atingem ca lider de grup când avem în total 3000 de puncte, din care 300 directe. Nivelul 5 de carieră, director de echipă, îl atingem când vom obține 10.000 de puncte, din care 1000 puncte directe. Nivelul 6, director de grup, la 30.000 de puncte, din care 1500 directe. Și ultimul nivel în cariera națională, director asociat, când am totalizat 80.000 de puncte, din care 2000 ale direcțiilor noștri. Mai există 10 niveluri în cariera internațională despre care nu vorbim acum. Ce înseamnă în bani acest sistem de carieră? Ca și client permanent, pentru fiecare poziție născută de la direcții noștri, vom primi în plus față de celelalte bonusuri 6,6 RON și este vorba despre bonusul numărul 6. Cu cât urcăm în carieră, acest bonus crește și iată că la nivelul 2 de carieră, ca și consultant, suntem plătiți cu 8,8 lei pentru fiecare punct direct și mai vedeți în stânga un 2,2 RON. Deja de la nivelul 2 suntem plătiți și pentru punctele indirecte. În funcție de câte trepte de nivel sunt între noi și cei care au realizat acel punct, înmulțiți 2,2 cu acele trepte de carieră. Haideți să mergem mai departe și veți înțelege. Pe nivelul 3 vom fi plătiți cu 11 RON pentru punctele directe și cu 2,2 RON pentru punctele indirecților de nivel 2 și cu 4,4 pentru punctele indirecților de nivel 1, deci 2 ori 2,2. Când ajungem pe nivelul 4 de carieră, vom fi plătiți cu 13,2 RON pentru punctele direcțiilor noștri, cu 2,2 RON pentru punctele indirecte de nivel 3, cu 4,4 pentru punctele indirecte de nivel 2 și cu 6,6 pentru punctele indirecte de nivel 1. Și vedeți astfel că cu cât avansăm în carieră, suntem plătiți mai bine atât pentru punctele directe, dar ni se adună și mai multe trepte de nivel, care înseamnă mai mulți bani. De fapt, știți care este adevărul? Când dumneavoastră veți fi pe nivel 6-7, majoritatea în structura dumneavoastră vor fi pe nivelul 1, 2. Și atunci veți înmulți punctele indirecte cu 2,2 ori 4, 5 sau chiar 6 trepte de nivel, câte vor fi diferența între dumneavoastră și cei care realizează aceste puncte. De aia este important să înțelegeți de ce trebuie să urcați în carieră. Vreau să vă mai spun că aceste puncte pe care le vedeți în dreapta, că trebuie să le realizați conform fiecarei clase, fiecarei trepte în cariera dumneavoastră, aceste puncte trebuie făcute în 6 luni de zile. Dar nu 6 luni de zile din momentul în care v-ați înregistrat în sistem, ci noi avem 2 semestre anual, semestrul 1 care începe la 1 ianuarie și se termină la 30 iunie, semestrul 2 care începe la 1 iulie și se termină la 31 decembrie. Și tot așa, la sfârșitul fiecărui semestru se trage linie, se numără punctele pe care le-ați realizat și veți fi catalogat pe treapta de carieră corespunzătoare acestui tabel. De asemenea, aș dori să rețineți că odată ce ați urcat pe una dintre aceste trepte în carieră, niciodată nu veți mai fi dat jos. Adică, dacă ați făcut în semestrul acesta
Să presupunem 3000 de puncte directe, din care 300 ale direcțiilor, 3000 de puncte în total, din care 300 ale direcțiilor, și sunteți lider de grup și semestrul următor nu reușiți să faceți același target de 3000 de puncte, tot pe nivelul de lider de grup veți fi plătiți și semestrul următor și toată viața, indiferent ceea ce mai faceți. Deci nu este nevoie de o anumită perioadă de timp ca să confirmați realizările dumneavoastră. Haideți să luăm și un exemplu concret ca să mă conving că ați înțeles. Dacă dumneavoastră ați urcat pe nivelul 2 în carieră și aveți în structura dumneavoastră un total de 500 de puncte, din care 100 de puncte sunt de la direcții dumneavoastră, puncte directe. Acestea le mulțiți cu 8,8 și înseamnă un venit de 880 de RON. Dar de nivelul 1 aveți și indirecți, majoritatea sunt indirecții dumneavoastră, cei înscriși de direcții dumneavoastră. Să presupunem că aceștia sunt 400, deci diferența, aceștia îi veți înmulți cu 2,2 și veți mai câștiga încă 880 de RON. Un total de 1760 de RON pe aceste două bonusuri, de la direcți și de la indirecți. Un alt exemplu, când dumneavoastră sunteți pe nivelul 3 în carieră, veți avea sub dumneavoastră oameni și de nivel 2 și de nivel 1. Cum se calculează? Să presupunem că de nivel 2 aveți tot 500 de puncte, din care 100 directe și 400 indirecte. Punctele directe de nivel 2 se mulțesc cu 11 RON, că ați urcat în carieră. Punctele indirecte se înmulțesc cu 2,2 RON, pentru că aveți o treaptă de nivel diferență între dumneavoastră și cei care le-au realizat. Dar mult mai mulți veți avea de nivel 1, care de-abia au început afacere. Să presupunem că aceștia sunt 2200 de persoane care v-au generat 2200 de puncte, dintre care 200 de puncte sunt directe și diferența indirecte. Punctele directe le înmulțiți tot cu 11 RON, indiferent că sunt pe treapta 1 de carieră și nu 2. Tot cu 11 RON. Toate punctele directe se înmulțesc cu 11 RON. Punctele indirecte, în schimb, nu le mai înmulțiți cu 2,2 RON, ci le înmulțiți cu 4,4 RON, pentru că sunt două trepte de nivel între dumneavoastră și cei care le-au realizat. În total, 12.980 de RON. Să vorbim despre bonusul numărul 8. Acesta se referă la procente pe care le mai câștigați dumneavoastră în funcție de treapta de carieră pe care vă aflați, procente din suprapunerile pe care le vor câștiga cei din structura dumneavoastră, direcți și indirecți. Bonusul 8 se referă la procente de la direcți, bonusul 9 de la indirecți. De la direcți, în funcție de nivelul în carieră la care ați ajuns, veți câștiga de la 7% până la 17%. De la indirecți, tot în funcție de nivelul de carieră în care ați ajuns, veți câștiga de la 3% până la 18% ca director asociat. Să vă dau un exemplu concret. Dacă cineva din structura dumneavoastră a câștigat la o suprapunere a unei poziții de-a lui, la 2 cu 2, să spunem, cei 44 de lei, dacă este direct de-al dumneavoastră, veți mai câștiga și dumneavoastră de pe nivelul 4, 13% din acești 44 de lei. Dar nu din banii lui, el își va câștiga cei 44 de lei, dumneavoastră veți lua alți bani, 13% din cei 44. Dacă acel om, acea persoană, nu este direct, ci este indirect de-al dumneavoastră, pe nivelul 2, 3, 4, la suprapunerea de 44, de 2 cu 2, când va câștiga 44 de lei, dumneavoastră veți câștiga 9%.
Și iată că am vorbit și de bonusurile 8 și 9% din suprapunerile direcțiilor și indirecțiilor noștri. Tot din sistemul de carieră se mai nasc încă 2 bonusuri, plus, să-i spunem așa, alte premii, insigne și cărți de vizită. Vedeți pe acest slide, conform nivelului în carieră, ce insignă primiți și câte cărți de vizită, este simplu, dar vreau să vă rețin atenția că de la nivelul 5, 6 și 7 de carieră veți primi și bani pentru biroul dumneavoastră și pentru autoturism. Să facem un scurt calcul să înțelegeți cât de mult valorează acești bani. Pe nivelul 5, când primiți primii bani, ajungeți dacă aveți 10.000 de puncte. 10.000 de puncte ori 1,32 de RON pentru fiecare punct pentru birou înseamnă 13.200 de RON. Deci acești bani sunt în plus numai pentru birou. De la nivelul 6 primiți bani și pentru mașină. Dacă pentru birou sunt prea mulți bani, puteți direcționa banii de mașină, de autoturism, către banii de birou, către un autoturism. Mai sunt și alte premii, ceasuri personalizate cu numele societății SCNet și numele dumneavoastră de desubt. La 300 de unități directe un ceas suflat în aur, există modele și de damă și bărbătești. La 1000 de unități directe un laptop. Și mai avem la dispoziție competiții sau concursuri în urma cărora câștigătorii vor fi premiați cu excursii în diferite țări exotice. Excursii foarte atractive, foarte incitante, foarte motivante. Cum arată SCNet în practică? De fiecare dată când veți cumpăra de la partenerii comerciali, dacă ați hotărât să ajungeți la o poziție de 220 de lei, trebuie să vă gândiți că în total trebuie să cumpărați de 3700 de lei. Dar acești 3700 de lei nu trebuie să-i cumpărați automat de la un singur partener comercial într-o zi, ci pot fi acumulați de la toate cumpărăturile dumneavoastră pe care le faceți zilnic în timp, într-o lună, 2, 3, cât considerați dumneavoastră. Nu sunteți targetat. Dar în momentul în care vi s-a format o astfel de poziție de 220 de lei, adică 50 de euro la nivel internațional, ia naștere o poziție de-a dumneavoastră care se așează în arborele binar și vă vor aduce câștiguri de peste 1000%. Ați văzut câte bonusuri derivă. Acum ce vreau eu să vă spun? Dacă dumneavoastră vreți să urcați mai repede în carieră și nu mai aveți răbdare să faceți atâtea cumpărături până să vi se formeze o poziție, sau, trebuie să vă spun de la început, există și riscul ca una dintre persoanele înscrise sub dumneavoastră să facă cumpărături mai mari decât dumneavoastră, că a avut nevoi mai multe, și să îi se formeze lui o poziție înaintea dumneavoastră. Atunci, poziția lui, ca să se așeze în arborele binar, va căuta pe primul de deasupra care va avea o poziție. Dacă dumneavoastră nu veți avea acea poziție, se va așeza la instructorul dumneavoastră sau la instructorului dumneavoastră, la prima persoană care o are. Ca să evitați acest lucru, noi vă prezentăm avantajele avansului. Dacă în mod curent, dumneavoastră, ca să vă cumpărați un produs, să presupunem că doriți o mobilă de sufragerie care costă 37 de milioane și nu aveți bani la dumneavoastră suficienți, puteți lăsa un avans de 5%, să scrie vânzătorul pe mobilă vândut și să reveniți peste o săptămână, 2, 3, o lună, cu diferența de 95%, să vă luați produsul și să plecați acasă, plătind integral cei 37 de milioane. La noi, dacă doriți să faceți inteligent să depuneți inteligent acest avans, veți avea de câștigat, pentru că veți depune un avans la partenerul nostru SCNet, ceea ce vă
naște automat o poziție, această poziție în timp se maturizează și va aduce un comision de 2200 de lei, astfel că deja cumpărătura dumneavoastră arată altfel. Ați depus 220 la început, bani pe care puteți să îi folosiți la cumpărăturile dumneavoastră. Între timp, v-au adus un comision de 2200, așa cum v-am spus că funcționăm legal, acest venit va fi impozitat cu 16%, deci scădem 352 de lei, dar ca să puteți să luați mobilierul de la partenerul nostru comercial, să ajungeți la 37 de milioane, la 3700, mai trebuie să completați doar diferența de 1632 de lei. Astfel, totalizați 3700, mergeți la magazin, vă luați mobila, dar, între timp, cât ați cheltuit de fapt? 220 la început pentru formarea poziției și doar 1632 ulterior pentru completarea sumei necesare. Deci, ați cheltuit 1852 de lei și ați făcut economie de 1848 de lei. Păi nu este formidabil? Ați înțeles care sunt avantajele avansului? Avansul se poate cheltui, nu sunt bani blocați. Cu toate acestea vă generează profituri uriașe. Vă intră în contul de acumulare și vă formează poziții cu ajutorul cărora veți putea cumpăra mai ieftin cu 50%, veți acumula puncte, atât dumneavoastră cât și cei din structura dumneavoastră, înseamnă că urcați mai repede în carieră și veți câștiga mai mulți bani. Avansul, de fapt, prezintă și credibilitatea sau cartea dumneavoastră de vizită în fața colaboratorilor dumneavoastră. Asta înseamnă că ați învățat cum funcționează, că aveți încredere și veți transmite mai departe aceeași încredere. Sunt și câteva pachete recomandate de către companie, pachete pe care aș dori să le studiați împreună cu persoana care v-a invitat în această societate, cu sponsorul sau instructorul dumneavoastră. Eu personal vă pot spune doar că cu cât alegeți un pachet mai mare, cu cât faceți o investiție mai mare, cu atât veți câștiga mai mult. Este o lege nescrisă în orice afacere. Investițiile mari aduc câștiguri mari. Ce vreau să vă spun? Că există și un pachet maxim, minim nu există, deci este libertate absolută. Dacă doriți o faceți, dacă nu, nu o faceți. Deși este foarte recomandat să o faceți, dacă înțelegeți care sunt avantajele. Dar există un pachet maxim de 30 de poziții în clasa economică 1, 3 în clasa economică 2 și 3 în clasa economică 3. De ce? Nu am vrea să existe inflație. Gândiți-vă că acești bani sunt avans la cumpărăturile dumneavoastră ulterioare. Dacă puneți prea mulți bani la început, nu veți avea timp să îi cheltuiți. Deci să recapitulăm cele 12 tipuri de venit. 1. Restituirea directă, 1% din fiecare cumpărătură personală. 2. Restituirea indirectă, comisionul pe cele 4 adâncimi, câte 0,5% de la toți cei care se găsesc pe cele 4 niveluri. 3. Comision cash din sistemul de suprapunere, din sistemul binar. 4. Comision voucher din sistemul binar la maturizare. 5. Pozițiile bonus. 6. Comision din sistemul clasic de carieră de la direcți. 7. Comision de la indirecți. 8. Comisioane suprapuse de la direcți. 9. Comisioane suprapuse de la indirecți. 10. Bonus pentru birou. 11. Bonus pentru mașină. 12. Comision internațional din țările în care vi se formează poziții internaționale.
Aveți în mână la propriu un bulgăre de aur. Sunteți în cea mai mare afacere a secolului 21. Nu există nicio societate din lume astăzi care să plătească mai bine decât noi și nu cred că găsiți o afacere, un business care să se poată face mai ușor. Luați o decizie corectă care vi se potrivește cel mai bine, iar acea decizie pe care o luați să fie pentru dumneavoastră cea mai bună. Eu vă doresc succes și vă mulțumesc pentru atenție.